Am mai filmat cazuri care să mă terifieze și care să mă supere foarte tare încât să plâng. Dar unul care să mă frustreze atât de tare ca acesta, n-am avut de foarte mult timp. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și astăzi vorbim despre un caz la cererea voastră. Era un caz destul de cerut. Nu am făcut de mult despre un om care să implice explozibili. Mai exact, vorbim despre cea mai mare tragedie din Norvegia de la al doilea război mondial până în 2025. Pentru cine nu știe despre această țară, Norvegia este pe locul 1 la cea mai pacifistă țară din întreaga Europa. Și să nu mai zicem de faptul că rata infracțiunilor este extrem de mică și prin urmare legile lor sunt mult mai ușoare decât în orice altă țară. Suntem pe 22 iulie 2011 în Oslo, capitala Norvegiei. Totul este liniștit, o zi foarte normală printre oamenii de rând. Toată lumea merge la muncă, inclusiv oamenii care lucrează pentru guvern, oamenii care lucrează pentru stat. Suntem mai exact în această zonă apropiată de centru, este un district al guvernului unde sunt foarte multe clădiri, unde oamenii mei merg frumos la birou să lucreze pentru guvern. Dintr-o dată, la ora 3:25 după amiaza, se aude o explozie puternică în mijlocul orașului, fix în această zonă unde sunt foarte multe birouri pentru cei care lucrează pentru stat. Și această explozie a venit de la o mașină, mai exact de la o dubă, doar că nu era o explozie ca a unei mașini care efectiv a luat foc și a explodat. Nu, era o explozie care efectiv a făcut pământul să tremure, a spart toate geamurile din jur. Toți oamenii s-au panicat extrem de tare, foarte mulți au fost răniți și pe lângă treaba asta, foarte multe incendii au pornit de la această explozie. O să vă zic de pe acum, s-a descoperit mai târziu, dar după această tragedie, 8 oameni au decedat și alți 207 au fost răniți. Automat, autorități, se strânge toată lumea, se închide centrul, toată lumea fuge în stânga și în dreapta. Este o mare tragedie, 8 oameni dintr-un foc. Este o mirare pentru toată lumea pentru că nu înțelegem cine ar putea să facă așa ceva și care ar fi motivul în spatele acestei explozii. S-a descoperit duba, sau bine, ce a mai rămas din ea, și explozibilul găsit înăuntru era clar că era făcut de cineva acasă. După ce se reiau camerele de supraveghere, se descoperă că din această dubă un bărbat îmbrăcat în negru a ieșit și s-a urcat într-o mașină. Autoritățile au nevoie de martori și găsesc martorul perfect. Această persoană a zis că l-a văzut pe acest bărbat care a coborât din această dubă, era tot îmbrăcat în negru, doar că nu era îmbrăcat în negru ca un om normal care se îmbracă în negru, era îmbrăcat în uniformă de ofițer de poliție. Și când omul ăsta a văzut că acest bărbat îmbrăcat în ofițer de poliție a ieșit dintr-o dubă parcată ilegal lângă această clădire unde lucrează politicieni, unde lucrează oameni pentru guvern, pentru stat, i s-a părut destul de ciudat. Și a văzut cum acest bărbat s-a urcat într-o mașină roșie, într-un Fiat roșu, și ăla a fost momentul în care a luat numărul de matriculare, a reținut acest număr de matriculare și a fost dat către autorități. Autoritățile au scris aceste notițe, au luat toate aceste detalii, toate aceste dovezi, dacă mă întrebați pe mine, foarte importante, că avem un martor, și efectiv l-au pus pe masă la secția de poliție și l-au lăsat acolo aceste notițe în care scria numărul de matriculare al mașinii prin care puteau să găsească cine era acest bărbat. Au fost lăsat acolo pentru că ei prioritizau altceva. Nu pot să înțeleg ce prioritizau, dar da, chestia asta avea să fie un lucru foarte semnificativ în acest caz, pentru că dacă ei se uitau cui îi aparținea această mașină, descopereau că îi aparțineau lui. Și acum o să mă chinui să-i spun numele, dar sunt sigură că îl pocesc din nou. Anders... L-am scris, cred că l-am scris și greșit în notițe. Anders Breivik. Așa-l cheamă. Anders al nostru. Psihopatul poveștii. Și când zic psihopat, nu îi spun așa pentru că mă enervează. Omul ăsta avea probleme cu capul. Înainte să înțelegeți de ce avea probleme cu capul, trebuie să vă trec prin copilăria lui. Anders al nostru s-a născut pe 15 februarie 1979 în Oslo, Norvegia. De acolo era. N-a plecat de acolo. Părinții lui nu se înțelegeau absolut deloc și când Anders al nostru avea un anișor, au divorțat, iar el a ajuns să locuiască cu mama lui. Mama lui, o altă psihopată. Iertați-mă pe mine, dar femeia asta nu era întreagă la cap. Efectiv a spus că acest băiețel, încă de când s-a născut, era diavolul. La modul cel mai serios. Îi spunea că este ieșit din iad. Ea a spus că încă de când era însărcinată cu el, din pântec, în momentul în care el o lovea în pântec, știți voi cum face orice nenăscut în pântec, a zis că o făcea intenționat ca să îi cauzeze durere. La vârsta de 3 ani, mama lui a chemat serviciile sociale ca să o ajute, pentru că nu mai știa ce să facă cu acest băiețel. Acest băiețel foarte năzbătios, de un an, 2, 3. La vârsta de 3 ani chem serviciile sociale pentru că nu știi ce să faci cu acest
băiețel că este ieșit din iad, așa că a reușit să-l facă să fie supus unor teste psihice și a fost diagnosticat în sfârșit cu tulburare de personalitate instabilă emoțional, la vârsta de 3 anișori. Mama lui a continuat să îl denigreze și să se comporte ca cea mai neglijentă mamă de care am auzit vreodată și a spus că nu îl alăptează și nu l-a alăptat niciodată pentru că îi suge viața din ea și pe lângă treaba asta nu l-a dorit niciodată. Și dacă vă vine să credeți ceea ce v-am spus până acum, este nimic pe lângă ceea ce urmează, pentru că această femeie avea două personalități. No in between, deci efectiv ori era una, ori era cealaltă. Personalitatea asta în care îl neglija foarte mult, îl denigra verbal, îl abuza verbal, era oribil totul, ok, suntem cu toții de acord. Și cealaltă personalitate în care ea îl iubea pe Anders atât de mult încât era mult prea mult. La vârsta de 4 ani, Anders a fost ridicat de serviciile sociale și urma să fie dus către această familie adoptivă. Mama lui era cea care l-a luat pe acest băiețel de 4 anișori și l-a dus către această familie adoptivă și ăla a fost momentul în care ea i-a spus bărbatului din casă că ar trebui să îi arate organul lui genital lui Anders, cel de 4 ani, pentru că el la vârsta de 4 ani, tot ceea ce a văzut până acum în legătură cu organe genitale era organul ei genital. Nu știu dacă a avut sens ceea ce am spus, dar practic această femeie profita de propriul ei băiat de 4 anișori și am aflat în momentul în care s-a dus la această familie adoptivă și l-a rugat pe bărbat să-i arate ce are între picioare, ca să-l obișnuiască pe cel de 4 ani și cu ce e între picioarele bărbaților. What the hell? Câțiva ani mai târziu, mama lui s-a decis să îl ia înapoi acasă și a reușit să-l ia înapoi acasă sub o singură condiție: să primească vizite o dată pe săptămână de la serviciile sociale, să se asigure că totul este în regulă. Și ce să vedeți? L-a luat înapoi, primea o vizită pe săptămână de la serviciile sociale și după 3 vizite oamenii mei erau ceva de genul: da, este o mamă perfect competentă să aibă grijă de acest băiețel, îi lăsăm în pace. Nu mai venim aici în fiecare săptămână, cheltuim taxele oamenilor pentru ce? În adolescență, automat, Anders al nostru a început să intre în probleme cu poliția, mai exact pentru că făcea grafitiuri ilegal. Anii trec în punctul ăsta, era destul de antisocial, a început să meargă la sală, să facă în așa fel încât să arate bine, a încercat să se înroleze în armată. Nu a reușit, nu a fost acceptat, nu am reușit să găsim de ce nu a fost acceptat, dar după treaba asta a început să lucreze în vânzări și pe lângă treaba asta s-a implicat foarte mult în politică. Un alt side hustle pe care îl avea el, investea în diamante și după ce a devenit din ce în ce mai egoist și a observat cât de mult îi plac banii, și-a deschis o firmă, o companie unde falsifica diplome școlare și făcea foarte mulți bani aparent. Ajungem pe 17 iulie 2022. Anders are 33 de ani. Suntem cu 5 zile înainte de explozie și el a postat pe Twitter, adică X în ziua de astăzi, statusul acesta: un om cu o credință este egal cu forța a 100.000 de oameni care au doar interese. Nu vrem să știu ce vrea să zică Euliric. Ce a vrut să zică Euliric? Și așa ajungem la explozie, cel mai violent atac din Norvegia de la al doilea război mondial încoace. Și s-a constatat că acest atac a fost direcționat către oamenii care lucrează la guvern, mai exact către politicieni. Problema cea mai mare, în momentul ăla oamenii mei n-au făcut 2+2, dar vă zic eu de pe acum. Acești politicieni aveau și urmași, adolescenți, știți voi, oameni sub 18 ani. Și era în mijlocul verii, 22 iulie, nu știu cum să vă zic, oamenii mei se duc în tabără și exista această tabără în Norvegia, în Oslo, în perioada aceea, care era organizat de acest partid politic și majoritatea studenților care se duceau în acea tabără în fiecare vară, deci chestia asta se făcea în fiecare vară, majoritatea studenților, majoritatea oamenilor care se duceau acolo erau urmașii politicienilor și n-aveai și nevoie de bani să duci în această tabără, deci majoritatea erau adolescenți cu părinți cu bani. Această tabără se desfășura pe o mini-insuliță, o insulă extrem de mititică, doar că era la o oră distanță de Oslo, deci trebuia să iei barca din Oslo ca să ajungi pe această insulă. Insula se numea Utoya și în fiecare vară participau până la 600 de adolescenți. Efectiv, cortulețe peste tot, diferite instituții, diferite activități. Ați fost vreodată în tabără? Eu am fost. Minunat. Superb. Nu mai vreau să merg niciodată în viața asta. La ora 3:26, la un minut după această explozie, toate telefoanele de pe această insuliță încep să sune. Și toată lumea este panicată, pentru că de ce sună toate telefoanele deodată?
niciodată este o foarte bună întrebare, niciodată nu e de bine. A fost o explozie în Oslo, la o oră distanță. Toată lumea este bine? Bine, nu chiar toată lumea, 8 oameni au murit. Dar nu vă panicați, totul este în regulă, încă nu am găsit vinovatul. Dar nu e problemă, pentru că cei responsabili de această tabără, adulții din această tabără, sunt sunați de un ofițer de poliție. Acest ofițer de poliție le spune că are nevoie de acces pe această insulă și să trimită o barcă după el, pentru că el va veni acolo ca să îi apere pe toți în caz de orice. Bineînțeles că au trimis o barcă către oraș ca să le ia pe acest ofițer de poliție. În mână avea o servietă plină unde ar trebui să aibă armament, just in case, știți voi, în caz de se întâmplă ceva, are nevoie de mai multe arme. Li se prezintă oamenilor și scoate și această insignă de ofițer de poliție, pentru că, na, așa face orice ofițer, nu se prezintă cu această insignă. Da. Ora 5:22, la 2 ore după explozie, 2 împușcături se aud de pe această insulă. 2 ore în care aceste notițe din sediul de poliție, cu efectiv plăcuțele de matriculare și detaliile care ar fi putut să-i salveze pe oamenii de pe insulă, pentru că nu știți ce vă așteaptă, erau acolo frumos pe birou. Abia ăla a fost punctul în care oamenii mei au descoperit că Anders este cel vinovat pentru explozie și el va fi vinovat pentru uciderea a 10 de studenți. Acele 2 împușcături de pe insulă au lăsat fără suflare 2 adulți care erau responsabili de acea tabără. Ca după Anders, îmbrăcat în continuare în ofițer de poliție, bine, era îmbrăcat în ofițer de poliție, dar avea acest wetsuit pe el, cred că s-a gândit în caz că vrea să scape prin apă, trebuie să poarte acel costum, știți voi, acel costum care te duce în ocean, de obicei surfer, el port de obicei. Și omul meu s-a dus în mijlocul taberei, în mijlocul cortului și ca în filmele de groază avea 3 arme diferite, a început să tragă în stânga și în dreapta, pe loc lăsând oameni fără suflare. Vorbim despre oameni sub 18 ani, vorbim despre 10, 11, 12 ani. Omul ăsta era atât de nemilos încât în stânga și în dreapta avem foarte mulți oameni care sunt răniți, dacă nu lăsați fără suflare, și acești oameni răniți încercau să se prefacă că nu mai respiră, ca printr-o minune să scape cu viața lor. Erau răniți, dar se prefăceau că erau morți. Și omul ăsta s-a dus la fiecare persoană în parte care era pe jos întinsă și a mai găurit încă o dată în cap, just in case, ca să se asigure că i-a lăsat fără suflare. Suntem pe această insuliță. Singura cale de scăpare de pe această insuliță este o barcă. O barcă la care îți trebuie o oră ca să ajungi înapoi în oraș și nu putea fi accesată de absolut nimeni, pentru că acest psihopat stătea fix în jurul lor. Toți oamenii s-au împrăștiat ca niște furnici. La un moment dat, vreo 30 dintre ei s-au dus prin apă sub insulă și au reușit să intre într-o peșteră. Mulți alții au sărit în apă încercând să ajungă înapoi la oraș înnotând, dar când vă zic că nici cel mai bun înotător din întreaga lume nu poate face acest traseu atât de ușor. Mulți alții au reușit să se baricadeze în diferite clădiri, să se urce în copaci și efectiv să sape în pământ ca să reușească să se ascundă. Se jucau de avați ascunselea și omul ăsta de fiecare dată când vedea ceva care mișcă, apăsa pe trăgaci. A încercat să intre în aceste clădiri și a găurit foarte multe uși, dar nu a reușit, să au baricadat oamenii mei foarte, foarte bine. A trecut deja vreo jumătate de oră de când oamenii ăștia sunt terorizați pe această insuliță. Autoritățile și-au cam dat seama că ceva se întâmplă acolo, ok? Haideți să trimitem niște elicoptere să vedem, haideți să trimitem o barcă să vedem ce se petrece acolo, doar că necontând ce fel de barcă trimiteau, le lua o oră să ajungă pe acea insulă, ok? Andersa nostru deja se săturase să caute printre copaci, s-a săturat să caute prin această mică pădurice și când i-a văzut pe oamenii mei în apă, încercând să înnoate înapoi, a început să tragă către apă și da, a lăsat oameni fără suflare și în apă. Eu acum mi-l imaginez ca efectiv un om extrem, extrem de malefic. Bine, era un om foarte malefic, dar ca în filmele de groază. Știți filmul Scream, cum stătea omul meu și alergau oamenii pe pădure și se împiedicau fetele alea pe acolo? Efectiv, așa îmi imaginez. Omul meu și-a pus muzică la telefon cât se plimba pe acolo și se juca de avați ascunselea. La un moment dat, depinde de starea lui, a reușit să dea de acest băiețel care avea 11 anișori și în momentul în care acest băiețel de 11 anișori s-a uitat la el, a țipat în gura mare că sunt prea tânăr să mor. Un băiețel de 11 ani. Și Andersa nostru s-a uitat la el și l-a lăsat să supraviețuiască. Nu era chiar bine, era nemilos, obviously, era un om malefic, era un monstru, dar a lăsat acest băiețel să supraviețuiască. A mai lăsat și un alt bărbat de 22 de ani să supraviețuiască și atât. În rest nu mai avea milă. Abia la ora 6:25, la o oră după ce a terorizat această insulă, este înconjurat de autorități. Anders se pune în genunchi și este în sfârșit arestat. În total, 69 de studenți și adulți au fost lăsați fără suflare de pe mâinile acestui psihopat și alți 110 au fost răniți
grav. În total, cu cei de la explozie, 77 de ucideri și 320 de răniți. Nu știu, mi se pare că noi am normalizat cumva numărul ăsta de victime, dar nu e absolut deloc normal, nici o singură victimă nu e deloc normal. Am văzut atât de multe cazuri, când aud 77, știm oameni care au omorât și 400 de oameni, ok? Dar dacă stai să te gândești și 77 de oameni și pui unul lângă altul, 77 de oameni, 320 de răniți la interogări. Andersa nostru era foarte mândru și entuziasmat să povestească cum a ajuns el acolo și care a fost motivul acestor ucideri. În aceeași zi, cu o oră jumătate înainte de explozie, Anders a trimis un manifest, această autobiografie cu motivul pentru care ar face el toate lucrurile astea, da? Un manifest lung de 1518 pagini, trimis către peste 1000 de adrese de e-mail care majoritatea aparțineau multor partide politice, multor oameni care lucrează în guvern, ca să îl facă foarte viral, să ajungă cineva să îl citească. Ce se află în acest manifest o să încerc să vă explic cât de bine pot eu ca acest videoclip să nu fie dat jos. În mare parte a scris că Europa e distrusă de oameni de culoare și alte naționalități. Feminismul este o mizerie și practic idolul lui este Hitler. Și să nu uităm de faptul că el voia să salveze țara de extincția rasei caucaziene. Și acum partea interesantă, partea frustrantă. Toți cei 77 de oameni lăsați fără suflare, toți erau norvegieni, toți erau caucazieni, toți erau oameni de-ai lui. De ce au fost lăsați fără suflare? Ei bine, pentru că ei sunt cei mai importanți oameni de pe această planetă, da, această rasă umană, să spunem așa. Și atunci această tragedie ar fi fost viralizată în ultimul fel, adică tot globul pământesc va vorbi despre această tragedie și automat manifestul meu va fi făcut public și toată lumea va vedea această ideologie și mă vor urma, mă vor ridica în slăvi. Și practic a sacrificat oameni de-ai lui ca să poată să își publice manifestul, să îl facă viral, să îl facă popular pe tot globul pământesc. Numai de dracu nu l-am citit. Și bine, nici nu vreau să citesc 1500 de pagini de un om care îl idolatrizează pe Hitler. Suntem ok cu capul. Acum procesul, care mă frustrează din ce în ce mai tare, ok? Anders al nostru a trebuit să treacă prin niște teste psihologice și a fost diagnosticat cu schizofrenie paranoică. La proces a ținut să precizeze, vă zic de pe acum, că el este Dumnezeu și că toată lumea ar trebui să-i mulțumească pentru că el a creat cea mai frumoasă zi din Norvegia de la al doilea război mondial încoace. Între timp a mai trebuit să treacă prin alte teste diferite și alți psihologi au spus că el de fapt nu are schizofrenie paranoică, ci personalități multiple, narcisism sever și e și antisocial. La unul din procese a intrat în tribunal cu această servietă în mână pe care scria: "Opriți genocidul împotriva națiunilor noastre albe" și a și ridicat mâna în aer ca să facă acest salut. Știți voi de care? În onoarea lui Hitler. Capetele de acuzare sunt așa, trebuie să le citesc. 8 capete pentru explozibil folosit. Când zic explozibil folosit, se referă la faptul că a ucis acești oameni prin acest explozibil folosit. Deci de aia sunt 8 capete, ok? 8 capete pentru explozibil folosit, 210 pentru tentativă, 69 de capete de ucidere de gradul 1, 32 de tentativă de ucidere. Păi și vă gândiți, mai atât de multe capete de acuzare. Omul ăsta, două opțiuni. Ori închisoare pe viață, ori dacă nu, pedeapsa cu moartea. Doar că pedeapsa cu moartea nu există în Norvegia și nici închisoare pe viață nu există în Norvegia. Maxima sentință pe care o poți primi în această țară este de 21 de ani în închisoare. August 2012, Anders este trimis la 21 de ani în închisoare, în închisorile norvegiene, pentru uciderea a 77 de oameni și rănirea a 320. Și să nu uităm de terorizarea unui întreg oraș. Știu că 21 de ani este extrem de frustrant și toată lumea este foarte revoltată, nu vă panicați, și eu la fel, doar că el nu poate fi eliberat decât în momentul în care el nu mai este văzut ca fiind un pericol pentru societate. Deci dacă trec 21 de ani și oamenii ăștia îl văd în continuare ca un pericol, nu îl vor elibera. Deci să sperăm că va fi acolo închis până își dă ultima lui suflare și că suferă în acea închisoare, dar nu. Că știți ceva? Am avut foarte multe momente în acest caz în care eu puteam să fiu foarte frustrată, dar abia aici este momentul în care eu mă enervez foarte tare, pentru că închisoarele norvegiene sunt unele din cele mai frumoase închisoare
închisori de pe întreaga planetă. El a fost trimis la 21 de ani în izolare, adică să stea singur. În această cameră, unde are un dulap, are o baie proprie, are o cameră unde are acces la televizor, Xbox, PlayStation, jocuri, bineînțeles, are o sală proprie. În Londra, fără 1500-2000 de lire, nu găsești un apartament de genul. Pe lună, bine, pe lună. În noiembrie 2012, this man had the audacity să scrie 27 de pagini în care s-a plâns că nu sunt condiții alea pentru el și nu are cum să fie ținut în izolare pentru că el, săracul, nu a făcut nimic greșit și că lumea ar trebui să-i mulțumească. Și în aceste pagini s-a și plâns de faptul că el în camera de jocuri are un PlayStation 2 și va trebui să fie înlocuit cu un PlayStation 3 pentru că este învechit de acum. PlayStation-ul a fost înlocuit, a fost lăsat să aibă animale de companie, 2 papagali. 2 papagali, da. Și pe lângă treaba asta a și încercat să dea statul în judecată pentru că aceste condiții îi încălcau drepturile de cetățean norvegian și așa a fost compensat cu 30.000 de euro. El a fost compensat de către stat cu 30.000 de euro pentru că drepturile lui de cetățean în pușcărie sunt încălcate. A avut dreptul la apel în 2022 și a fost refuzat. A avut din nou dreptul la apel în 2024 și a fost refuzat. Din câte am înțeles, în momentul de față, el a dat pentru a mia oară statul în judecată, pentru că nu mai are ce căuta în izolare. Deja au trecut 13 ani de când a fost închis și nu mai poate să stea în aceste condiții. Și eu vă zic izolare, dar el are voie să se vadă de 2 ori pe săptămână cu alți oameni care sunt închiși la aceeași închisoare. Are un fel de body system, să spunem așa, în care un om din afară este un fel de prieten care este asociat cu acest om și el vine și îl vizitează săptămânal. Are dreptul la psiholog, are dreptul să vorbească cu ofițerii, are dreptul să vorbească la telefon și omul ăsta încearcă să-i dea în judecată pentru că nu mai poate să stea în izolare și nu mai vrea să trăiască. În continuare, în 2025 este mândru pentru ceea ce a făcut și încă se află după gratii la vârsta de 45 de ani. Atât a fost acest caz, sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja de el și ați stat aici doar pentru fața mea, vă apreciez din suflet, mulțumesc tare, tare mult că a stat până la final. Mi l-ați recomandat foarte mult și, sinceră să fiu, nu prea am auzit de el până acum. Am sunat foarte similar acest caz, sunt tare sigură că am citit despre el mai de mult, dar it was a very nice case, ok? Trecem peste, eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul lui Anders Breivik, iar până trauma viitoare, stay safe. Și mi-a morțit piciorul.